Însă, în cadrul rasei există particularitate genetică. Așa, nu că n-aș fi ales-o în mod intenționat. Ceilalți trei au coada lungă, Cali o are scurtă. Cum este cu cozile? Până la un moment dat se tăiau și se cupau cozile. Însă, în cadrul rasei există particularitate genetică, se cheamă natural bobtail, adică fără coadă, așa se nasc. Dar de la un moment dat s-a interzis, ceea ce e bine, că era total aiurea, s-a interzis cuparea cozii oficial. Da, este conform legii 215/2004, intră chiar la infracțiune și se pedepsește cu chiar. Deci, în acest moment, corgii cu coadă scurtă se nasc doar datorită particularității genetice, atât. Nu se mai taie, nu se mai cupează, ceea ce este un lucru foarte bun.